Ziua, domnul Câmpean, bine ați venit! Ziua. Bine ați venit la noi în librărie. Mă bucur foarte mult că v-am cunoscut. Suntem onorați că v-am cunoscut și abia așteptăm să ne povestiți interesanta și frumoasa noastră experiență de viață cu nuanțe medicale. În primul rând, spuneți-mi, vă rog, câți ani aveți? Deci am 77 de ani. 77. 7. Născut în 1946, în Baia Mare. Am născut aici către Valea Roșie, acolo m-am născut, acolo trăiesc. Da. Și spuneți-mi, prima diagnosticare, în ce an a avut loc? Și ce a fost? Deci, acum 27 de ani, am fost diagnosticat de domnul doctor Fechete, urolog. Era foarte cunoscut, era urologul lui Ceaușescu, printre alții. Și mi-a descoperit, eu aveam simptomul că urinam sânge. Și când m-am dus la medicul internist, m-a trimis la urolog imediat, pentru că ăsta era un semn de tumoare. Mi-a făcut ecografie, eu știu ungurește, cine făcea ecograful era ungur, Fechete era un maghiar, așa, și vorbeau ungurește între ei, credeau că nu înțeleg. Și făcea, nu, uite, acolo e tumoarea. Că, uite ce frumos palpită. Oh, asta e o tumoare faină, face. Și eu i-am spus răspunsul tot în ungurește. Chiar e tumoare. No, deci așa am luat contact cu noțiunea de tumoare. Nici nu știam unde e vezica. M-am uitat după aia pe o carte de anatomie și am descoperit funcțiile și ăsta. Da, și a zis, nu e nicio problemă, rezecăm și o să fie ok. A fost ok, un an sau doi, nu știu, dar a recidivat. Da, și după aia, la fiecare an, 2 ani, recidiva și mă internam în spital, făceam și controle periodice, cistoscopie, e foarte nasală. Deci, după prima diagnosticare ecografică, câte rezecții, de câte intervenții chirurgicale ați suportat și câte rezecții au fost făcute pe vezică? Deci eu făceam cistoscopie de control și când descopereau polipul, făceau operația, deci rezecție. Da. Deci atunci mă băgau în operație și cam de 4-5 ori. Nu mai rețin, a fost acum 27 de ani. Deci. Da. Și după ultima rezecție a urmat câțiva ani în care ați fost bine, spuneți. Da, deci îmi făcea rezecție, un an, 2 eram bine, mai făcea o rezecție, încă o rezecție, tot așa. Și am început eu cu tratamente naturiste, m-am băgat în biblioteci, tot citeam tot felul de situații în care oamenii, efectiv, că scăpau de cancer. Și atunci mi-am făcut convingerea că se poate scăpa. Și citind, aplicam pe mine toate chestiile astea și ce îmi făcea bine și simțeam că îmi face bine, continua. Așa am ajuns că 5 ani de zile n-am avut nicio problemă. Deci n-am mai apărut polipul, n-am mai avut, făceam controle periodice, nu mai aveam nimic. Da, și atunci, citind, acolo scria că după 5 ani ai scăpat de cancer. Și am uitat să spun că înainte aveam o viață destul de dezordonată, adică eram inginer constructor, eram pe șantier, la 28 de ani eram inginer șef, aveam tot județul, 600 de oameni, stres cât în cape. Acolo cu ei trebuia să mănânci și să bei și să fumezi, eu zicea că nu ești bărbat, tu nu poți să-mi comanzi. Aveam un inginer foarte capabil, dar foarte delicat, nu fuma, nu bea. Și că ăsta nu poate fi inginer, ăsta cum să ne comande la noi? Deci trebuia să intru în cârciumă cu ei, pe un maestru la un junghiat, la Borșa lucram 2 ani de zile, o perioadă, și te lua așa de pe stradă, era o singură stradă în Borșa, și te lua de pe stradă, doamne inginer, haideți să luau o ringă. Da, dar nu vreau și nu se poate. Mi rușine cu mine? Da. Și te lua de mână și te băga. Pe maestru au băgat cuțitul el pentru că era rușine să bea cu el. Da. Deci după 5 ani în care n-ați mai avut simptome, Da.
și ați considerat că ați scăpat, ați făcut o greșeală. Da, am revenit la stilul de viață dinainte. Tot pe șantiere, tot același mediu, așa, și am început iarăși și s-a făcut recidivă. S-a făcut o recidivă, dar o recidivă de asta galopată. Adică înainte că apărea câte un polip care se putea extrage, cauteriza, cancerul mi-a cuprins toată vezica. Mi-a blocat și rinichiul și situația devenea din ce în ce mai complicată, pentru că nu puteau cauteriza toată vezica, nu? Deci toți pereții vezicii erau prinși de cancer, așa. Da, și atunci am văzut și situații de astea extreme. Un băiat de 30 de ani a fost operat așa și i-au scos vezica, testiculele, prostata, deci tot aparatul urinar și au făcut legătură cu colonul pentru urină. Da, deci când am văzut chestiile astea, erau deja extreme, numai îți prelungeau viața, nu te vindecau. Deci până acum am crezut totuși, operațiile astea au... Într-adevăr, mulțumesc doctorilor, pentru că fără operațiile lor eram mort. Așa, dar când am văzut că nu mai au nicio soluție, deci de a mă vindeca, atunci iar am început să studiez și am dat de un tratament care ziceam că e logic, un fel de post de 42 de zile în care n-am mâncat nimic și organismul fiind foarte inteligent, este cel mai bun doctor, se poate autovindica singur, numai să-i dai prilejul. Și atunci, prin postul ăsta, organismul a consumat toate celulele canceroase, iar după ce am făcut tratamentul ăsta, bineînțeles că am avut convingerea că o să mă fac bine. Nici aveam alte posibilități. Deci, sau trăiești sau nu trăiești. Așa era problema atunci. Dar, din păcate, foarte mulți renunță și se lasă pe mâna medicilor și zic că ei știu mai bine, au făcut ăsta, facultate și știu mai bine ca mine și ei trebuie să mă vindece. Mai bine iau 2-3 pilule, mai fac o operație, mai fac nu știu ce, așa și e mai ușor. Dar ca să te vindeci singur, îți trebuie convingere și îți trebuie un pic de voință. Da, și am vrut să trăiesc și am continuat să fac tratamente naturiste și deci după ultima intervenție și când m-au speriat doctorii că până la urmă am ajuns la Oradea, la cel mai bun doctor, care după aia nu mai aveam la cine să mă duc. După aia am zis că să fac cura. După ce am făcut cura, m-am dus la urologul din Baia Mare, la domnul Drăgoie, să facă cistoscopie. Să vadă, eram curios, a dat tratamentul rezultate sau n-a dat. Așa, și când mi-a făcut cistoscopie și mă vine în salon cu toată pleiada de rezidenți și de asistenți și de nu știu ce, și intră în asta și zice, uitați la omul ăsta. Eram într-o rezervă, uitați la omul ăsta, ce mi-a făcut. A avut tumare pe toată vezica, credeam că nu mai, și uite, e vindecat. La externare mi-a dat biletul de ieșire prin care scria a se continua tratamentul naturist. Și revenim un pic la tratament. Tratamentul naturist în ce a constat? Deci am renunțat la băutură fumată imediat, am trecut pe vegetale, pe semințe. No, sunt anumite alimente anticancerigene, am făcut o cură de aloe, am făcut o cură de legume crucifere, deci legumele care au frunzele în formă de cruce, ca varza, conopida, brocoli, varza de Bruxelles.
Așa, varza de Bruxelles e cea mai bună. Și deci tot ce citeam în carte și ziceam că ajută, am trecut pe semințe, ci că în semințe este germenele vieții, acolo sunt adunate toate enzimele și toate substanțele prin care viitorul corp al plantei va crește și este o cură de semințe. In, când pe toate omega-3, deci ajută la organism. Deci tot ce găseam aplicat. În perioada asta ați urmat tratament alupat? Nu. Adică atât cât îmi extragea. La început am făcut un tratament, se zicea că atunci a apăruse, acum vreo 20 și ceva de ani, și că dacă se instilează în vezică niște germeni, nu mai știu cum se numește, dar se folosea și în tuberculoză, se instila la început, vă dați seama, făceam cistoscopie zilnică, adică nu cistoscopie, deci asta mergea prin instilație, Da. așa, dar trecea prin prostată și era foarte dureros. După aceea, de 2 ori pe săptămână, un an de zile am făcut tratamentul ăsta, presupunea că arde peretele vezicii, deci acolo unde era tumoarea și nu se mai face tumoare. Dar nu a dat rezultate. În discuția care am avut-o noi înaintea interviului, îmi spuneați că boala a fost pentru noastră? Da, un noroc. Deci am două mari noroce în viață. Unul a fost cancerul, pentru că dacă nu era cancerul, nu ajungeam eu la vârsta asta de 77 de ani și nu e problema că ajungi la 77 de ani, dar e problema să fii fizic sănătos, mental, energetic, spiritual, deci să duci o viață activă, deci să ai hobby-uri, să ai planuri, să ai țeluri. Deci asta e. Oricum, deci am ajuns datorită cancerului. Dacă nu era cancerul, atunci continuam viața pe care o aveam și da, continuând, nu puteam ajunge nici măcar la vârsta asta. Problema este că atunci când mi-am dat seama că e o problemă de viață și de moarte, mi-am făcut o analiză și m-am gândit, nu, bine, acum mor, am trăit, ce am realizat până acum? Da, mi-am făcut o casă, am mașină, am de toate, dar lucruri materiale. Acum eu dacă mor, le duc astea cu mine? Nu le duc. Ce pot duce? Eventual spiritul. Lucruri spirituale și așa. Și atunci mi-am făcut un cel de viață să îmi cizelez un pic spiritul, să așa și deci de aia a fost o mod de cotitură principal cancerul, pentru că am trecut de la o viață de pe pilot automat, că majoritatea omului face același lucru zilnic și așa, la o viață spirituală. Deci am zis că prioritar nu este partea materială, ci partea spirituală. Deci considerați că vindecarea dumneavoastră are în spate... Deci convingere, deci... Spuneți cuvântul pe care... Deci credința, credința că mă vindec. Deci dacă nu ai credință, poți să faci orice tratamente, nu reușești. Credința e similară cu atenția. Deci tu dacă îți îndrepți atenția asupra unui obiectiv, acolo se îndreaptă și energia ta. Și energia vindecă, poate face orice. Deci poate face minuni. Deci și Iisus a zis că nu eu te-am vindecat când am făcut cazurile de vindecare, ci tu te-ai vindecat singur. Deci credința ta te-a vindecat. Nu? Problema e că poți face orice cu voința și în Biblie scrie că dacă ai credință cât un bob de muștar, poți să munții se mișcă. Nu zice că tu poți să-i miști, se zice că se pot mișca.
Deci, prioritar este credința. Ce aș mai putea să spun? După ce m-am vindecat de cancer, am avut foarte multe cazuri de oameni care auziseră. Deci, cunoscuți prieteni care au văzut. Eu făceam curarea de 42 de zile, am slăbit 25 de kg. Ziceau, nu, când trebuie să mergem la mormântare, pentru că, uite, ăsta slăbește văzând cu ochii și ăsta se duce. No, unii dintre ei a venit la mine și a avut cancer. Am avut un prieten foarte bun care avea cancer, a fost director la OJT, băiat foarte deștept. Așa, și, băi, eu pot să te vindec, adică nu eu pot să te vindec, tu te vindești, dar să dau posibilitatea să te vindeci. Și atunci am căutat în biblioteci și am dus 10 cărți despre cancer și modalități de a te vindeca, că și alții s-au vindecat. Și una dintre ele era una polițistă și face, eu ți-am citit-o aia polițistă, a fost foarte bună, dar celelalte nu le citesc. Dar a murit. Da. A murit. Pentru că deja eram foarte mult solicitat și foarte mulți veneau și după aia aflam că mor. Deci nu aveau convingere, nu aveau credință și mureau. Și totdeauna și medicii foarte șmecheri, zice, dom'le, a venit un alt tratament care să vindecă și nu știu ce, și eu îi convingeau ca să facă chimioterapie. Dacă faci chimioterapie, sistemul imunitar se duce, iei orice șansă organismului ca să te vindece. O statistică citită de mine, dintre medicii oncologi, ci că 80% n-ar face chimioterapie. Da. Vreau să revenim un pic la cuvântul credință, pe care l-ați invocat și care spuneți că a stat în spatele vindecării dumneavoastră. Spuneți-mi, e vorba despre o credință cu nuanțe religioase, mistice, sau este o credință care are în spate puterea dumneavoastră sau puterea omului de a-și activa, prin puterea gândului, sistemele proprii de autovindecare? Este o problemă foarte delicată, nimeni încă nu a dat răspuns la asta. Și eu am fost crescut ateu, după aceea am devenit religios, dar nu religia organizată, nu cred în preoți și în ăsta, afară de Irineu, care e super, așa. Cred că există ceva, o inteligență universală, superioară, spirituală, care te ajută. Și rugămintea, deci când te rogi în biserică, tu apelezi la Dumnezeu, deci la un spirit, așa, și care te va vindeca și te va ajuta în problemele tale. Deci rugăciunea e ca și o atenție asupra unui lucru, unde se îndreaptă energia. Repete asta cu energia, mi-a plăcut pentru că am început să studiez și fizica cuantică și sunt foarte multe explicații, adică fizica obișnuită nu dă răspunsuri și materialistă nu dă răspunsuri, dar fizica cuantică dă răspunsuri. Totul este energie și materia este o energie inferioară, deci poți energetic, cu ajutorul credinței, cu ajutorul gândului, să faci orice. De fapt, uitați-vă, dacă ne uităm și la doctori care au încercat cu placebo, deci cu tratamente placebo, nu? Au avut vindecări spectaculoase numai pe baza gândului, că omul a crezut, deci a crezut în pilula aia că îl vindecă, da? De fapt, era o pilulă de zahăr sau de nu știu ce și așa. Deci omul s-a vindecat singur. Sigur. Așa, îi mulțumesc că aveți verticalitatea și demnitatea să recunoașteți treaba asta. Și aș vrea să ne mai povestiți, să ne spuneți câteva cuvinte despre actualul dumneavoastră stil de viață, care pe mine m-a impresionat când mi le-ați povestit la prima noastră cafea. Spuneți-mi ce faceți dumneavoastră într-o zi normală de vară.
La 77 de ani. Deci, în primul rând, mă uit, sunt pensionar. Deci, cea mai frumoasă parte a vieții, partea asta pensionară, deși am avut foarte multe realizări și în partea de construcție și în partea de IT, 25 de ani. Am fost programator pe calculatoare și deci am avut realizări, dar ca și acum, ultimii 17 ani, cam 20 de ani de când sunt în pensie, sunt cei mai frumoși ani ai vieții mele. Deci nu se poate compara cu ce a fost înainte. Înainte era stres, trebuia să faci ce zic alții, de multe ori prostii, orice. Și acum, ce faceți acum, acum, în timpul verii, ce faceți dumneavoastră în mod special? Da. Păi nu numai vara, deci toată viața. Deci eu iarna schiez, patinez, acum 2 ani începeam să patinez cu spatele. Era patinoar încă înainte de COVID în Baia Mare. Deci schiul e un sport care îmi place foarte mult. Not în bazin, făceam 60 de bazine la Spa, deci 1,5 km de not. Mergeam. Și de barajul din Baia Mare? Și vreau să zic, deci făceam și iarna și vara, fiind barajul aici la vreo 15 km, e ușor să mă duc până acolo zilnic, aproape stau în natură, nu mă stresează nimeni și citesc, mai trag un pui de somn, mai pictez, mai sculptez și not. Deci notul mi-a plăcut din copilărie, adică mi-a plăcut din copilărie, dar nu l-am putut practica pentru că părinții nu mă lăsau ca nu cumva să mă nec. Fratele meu era să se nece. Da. Dar după ce am scăpat de ei, am început să învăț după carte și am învățat corect să nu și... Și acum notați câte ore pe zi? Deci o oră jumate, între o oră jumate. Deci aș putea nota și mai mult, dar mă plictisesc. Deci, frumos. Deci pe lângă virtuțile fizice pe care le-ați câștigat în ultimii ani și pentru care vă invidiem, am observat că v-ați cultivat și virtuțile artistice. Spuneți-ne câteva cuvinte despre această lucrare pe care noi o apreciem foarte mult și am fost uimiți când am văzut-o astăzi, când ați adus-o aici. Este vorba despre pictură? Da. Deci, problema este așa, că vreau să încep un pic mai departe, să divaghez, așa. Deci, atunci când am avut problema cu cancerul, m-am gândit că așa, să-mi schimb stilul de viață, mi-am schimbat-o și mi-am zis că problema, că ce pot lăsa în urmă. Și am zis că să las ceva frumos, nu? E bine să lași ceva frumos. Deci pot să las mașina, casa sau nu știu ce, dar să găsesc o activitate în care să fac ceva frumos. Și atunci am apucat de pictură la 70 de ani. Deci eu pictura îmi plăcea, dar nu aveam eu tare de desen sau ceva deosebit, așa. Dar îmi plăcea, deci mergeam în toate sălile de expoziții, peste tot unde mergeam și am fost în multe locuri, am vizitat expoziții și mi-am făcut o cultură vizuală și la 70 de ani am văzut un afiș pe un stâlp acolo că se caută elevi pentru a învăța pictura. Da, și atunci imediat am dat telefon, am întrebat, dar la 70 de ani mai primiți? Da, cum să nu veniți? Da. Și m-am apucat de pictură la 70 de ani. Deci am făcut un an de pictură, am diploma de pictor, așa. Prima expoziție am făcut imediat 71, așa. Am făcut mai multe expoziții. Ultima a fost la Expo Flora, unde am avut foarte mulți vizitatori. Totdeauna căutam ceva nou, așa. Deci, în muzee și ăstea vedeam tot aceleași tipuri de peisaje, aceleași, așa, unele și mai cenușii, unele și mai care nu-mi plăceau. No, și atunci mi-a plăcut și sculptura.
după vreo 5 ani am început să sculptez și alea sunt niște lucruri care rămân după mine, cel puțin. Și ce vreau să ne spuneți în mod special, practic, boala prin care ați trecut, șocul emoțional prin care ați trecut, considerați că v-au activat aceste virtuți care erau într-o fază latentă? Era o fază latentă, dar probabil că, bine, nu ajungeam să pictez și ăsta dacă nu mă vindecam și dacă duceam o viață dezorganizată. Deci m-a ajutat într-un fel. Bun. Și încă o întrebare înainte de final. Spuneți-mi, domnul Câmpeanu, revin la al doilea puseu. Când vezi că era toată prinsă, ureterele erau prinse, rinichii erau prinși. Practic, doctorii ce v-au spus? Ce v-au propus, practic? Și noastră ce a spus nu. Țin minte că mi-a spus nu și ați plecat acasă și ați început tratamentul non-convențional. Exact. Deci, practic, ce v-au propus când a văzut că vezi că era prinsă? Deci să-mi extermine tot aparatul urinar. Deci vesica, testicolele, prostata, deci toată partea. Și nu s-a spus? Asta era ultima fază când oamenii încearcă să te facă să supraviețuiești. Dar asta nu era un stil de viață care să combină. O paranteză iară fac. Deci odată eram internat tot la Oradea și eram cu un colonel de securitate, era pe vremea comuniștilor atunci și toată lumea îl peria. Eram într-o rezervă, aveam relații, el era colonel. Na, și tot veneau ăia și, băi, au inima slăbită și, băi, iau o aspirină cardio, iau nu știu ce, nu știu cum. Nu voia să ia nimic pentru inimă. Și el avea cancer și mi-am dat seama că el a zis că mai ușor se moare cu inima decât cu cancerul. Așa mi-am zis și eu, nu vreau să mor pe parte de spital, să fiu leguma și obiectul altora. Și ați mers acasă și ați început? Exact. Sau trăiesc sau nu trăiesc. Și am început tratamentul ăsta naturist. Am căutat în biblioteci metode de a ieși din criză și am reușit. Problema e foarte mult, zic, măi, dar cum în 42 de zile să nu mănânci? Dar e imposibil și nu știu ce. Da, este posibil. Cum, dacă crezi în ceva și ăsta este foarte ușor. Și vă întreb ceva, nu meriți 42 de zile să nu mănânci și să trăiești 20 de ani fericiți?